În cazul în care domnul Flat va dori să participe la, să-și depună candidatul la funcție de președinte, ce șanse are? Eu nu pot să-mi spun acest lucru. Este un drept constituțional, deja rămâne a fi examinat prin prisma tuturor prevederilor legale vis-a-vis de posibilitatea reieșind din statutul procesual pe care îl are. Este un drept al său, eu nu, cred că nu sunt eu persoană competentă să răspund la această întrebare. Va scăpa de pedeapsă sau ce opțiune de penitenciar, așa cum domnul Șoar? Eu reiterez răspunsul meu, nu sunt persoană competentă să mă expun la întrebarea dumneavoastră. Este un drept constituțional a fiecare persoane.